Praga. Praga este un loc în care poți să ai cele mai faine experiențe, dar sunt și unele experiențe mai puțin plăcute, pe care nu am cum să nu le împărtășesc cu voi, că fac parte din experiența asta de a călători, pe parte din capitala Cehiei. Un episod despre cele mai bune și mai frumoase lucruri de făcut. Totuși, pe lângă obiectivele turistice, putem să fim de acord că o călătorie presupune mult mai mult. Subiecte precum: este scump? Cum putem să plătim mai mult cu cardul, să venim cu banii schimbați? Cum putem să procedăm cu mijloacele de transport în comun sau cu abonamentele pentru mijloacele acestea? Traficul, dacă este un oraș sigur sau nu. Și aș vrea să vă ofer propunerea mea pentru voi pentru 3 zile ideale în Praga, precum și ceea ce nu vă recomand să faceți, țepe turistice, că na, o să mai cădem în unele dintre ele, vi le și arătăm, poate vreți să le evitați, poate vă plac și vreți și voi să vă lăsați păcăliți de negustorii aceștia de prin Praga. Dacă încă nu ai văzut sau dacă am montat diferite episoadele, am făcut și un episod separat despre târgurile de Crăciun din Praga, pentru că de fapt acesta a fost scopul ascuns al vizitei noastre. Și colinde de Crăciun. It's beginning to look a lot like Christmas. Dar hai să trecem de partea asta, că deja am vorbit foarte mult. 3 zile, 72 de ore la Praga. And if you are not speaking Romanian, you will have subtitles here in English, sometimes also in French. And so activate the subtitles, you will understand everything that I am saying. Let's watch the video now! Am ieșit din aeroport, suntem la terminalul 2 și acestea sunt tonomatele de unde puteți să vă luați biletele. Opțiunile sunt primul pe 30 de minute, ok. După aceea avem 90 de minute. Noi o să ne luăm direct 72 de ore, pentru că știu că o să avem nevoie de ele. Și putem plăti cu cardul. 2 să iei, te rog. Totalul transportului pe 3 zile abonament, care va cuprinde toate mijloacele de transport în comun, a costat 130 de lei pentru 2 persoane. Și v-am zis, le puteți achiziționa foarte ușor de aici. Chiar peste stradă este terminalul 2, deci este foarte ușor de ajuns. Și aici vine și autobuzul, îl așteptăm și noi. 3 zile în Praga, 3 scenarii complet diferite. În prima zi, ambiția principală a fost descoperirea vechiului oraș și a cartierului evreiesc. Am fugit prin toată piața pentru că am auzit că este o oră fixă. Nu știa Andrei de ce fug deodată de lângă el. Prin toată aglomerația am fugit și am prins foarte puțin, nu pe camera, am putut doar eu să mă bucur așa puțin, razant, de spectacolul oferit de ceasul astronomic din spatele meu. A fost realizat în secolul al XV-lea și de atunci este cel mai vechi funcțional ceas astronomic din lume. Este extraordinar, oferă din oră în oră spectacole cu apostoli care se prezintă în fața vizitatorilor, a oaspeților și mai înainte a cehilor pur cehi. Și de ce râzi? Că am zis pur cehi. Și sunt statui cu apostoli care, cum ar veni, defilează în jurul ceasului. Este foarte interesant faptul că acest ceas este atât de complex. Nu arată doar ora, nu arată luna, anul, nu, arată inclusiv poziția lunii, a soarelui, arată zodiile, unde sunt ele situate. Este un ceas extrem de complex și imaginați-vă cât de impresionant a fost când a fost el realizat în 1400 și ceva. Adică la noi în 1400 și ceva, peste tot era câmp și, mă rog, dealuri și hai să zicem că mai vedeai câte o casă cu 2 etaje, poate, făcută din chirpici sau, mă rog, ceva mai consistent. Și ei aveau un ceas astronomic cu o simbolistică atât de puternică și cu un spectacol atât de fascinant, care a rămas în continuare în vigoare an de an, de 6 secole aproape. Este incredibil și vă zic sincer, a vizitat în sine această piață este foarte frumos. Am fost de atâtea ori, la urma urmei, în orașe europene, în capitale europene, am vizitat piețele centrale, dar parcă așa izbitor să fie impactul, nu știu, mi s-a părut până acum Praga un vis frumos, o măreție arhitecturală pe care nu credeam că o să o pot vedea anul acesta. A fost o călătorie surpriză, cum ar veni, nu
credeam că o să mai putem să mai strecurăm o vacanță, dar mă bucur foarte mult că am făcut-o, deși este foarte frig și vă recomand să veniți îmbrăcați cât mai bine puteți. Eu am geaca de iarnă, 3 straturi și tot îmi este frig și o să tac acum din gură să mai vizităm și noi piața. Biserica Sfântul Nicolae este tot așa una dintre atracțiile principale ale vechii pieți din Praga. În spate, chiar lângă, este turnul cu ceas, este vechea primărie din orașul Praga și în cadrul clădirii primăriei este integrat și ceasul astronomic despre care am vorbit mai multe anterior. Am văzut ceasul ca lumea, cu toți apostolii, cu toată lumea din Cehia. Deci beau vin fiert, am prins loc pe scaun, la geam, mergem spre hotel să ne luăm cazarea și să dormim o oră, două, că nu mai putem. Uitați ce bine arată mijloacele de transport în comun, mi se pare foarte bine organizat sistemul de transport public în Praga, mi se pare super. Și de Crăciun stăm la Plața, stăm la hotelul acesta din față. Uitați ce puține mașini sunt. Doamnelor și domnilor, am ajuns în cameră, nu-mi vine să cred, este ora 2 și am reușit. Am ajuns la cazarea noastră. Nu mai pot să vorbesc. Gata, s-a dus, neuronul s-a uscat. Deci, Plața Prag Hotel se numește, vreau să vă arăt și priveliștea. Drăguță, nimic special, dar oricum simpatic. Camera este spațioasă. Avem aici un tapet frumos care să ne amintească unde ne aflăm în Praga în caz că uităm. Patul clasic, simpatic. Eu așa caut să fie, că dacă nu-i saltea din asta să dorm ca lumea, oricum la cât de puțin dormim noi în vacanțe, măcar să fie calitativ. Cu băutură gratuită. Apreciez, chiar îmi place. Este vin din partea lor împreună cu... Unde le-am lăsat? 2 vouchere tot de alcool, de vin fiert, pe care putem să le servim cănile acestea jos la restaurant. Așa. Acestea tot așa din partea lor. Astea nu. Asta mi-a zis că sunt cu bani. Dar cafeaua, bineînțeles, și apa sunt din partea lor. Avem și Prag Pass. Sunt niște reduceri la diverse atracții turistice sau unele sunt gratuite. Mamă, dar ce supărat stai, Andrei. Ce este pasando? Oh. Hai că fac acum o filmare. Repede la pat. Așa. Uite. Ce asta oare? Avem cameră separată pentru WC mor. Deci acolo e dormitorul, mă rog, camera noastră, cum ar veni. Aici e cu ghiveta și cu chiuveta și cu cada și WC-ul mor fizic. Am dormit atât de bine, am dormit o oră jumătate, mă simt de parcă mi-am încărcat bateria acum 40%, abia acum am energie real ca să zic de vizitat acest oraș, de asta am și mers în cameră, am zis, măi, noi mergem, că am mers 11.000 de pași, dar problema nu era de pași, era faptul că nu simțeai bucuria aia. Mă bucuram, dar dacă ți-e greață de obosit și ești, normal că nu mai poți să ai sentimentul ăla pur, autentic, așa cum ar trebui să ți-l ofere Praga. La fel ca cei din Lisabona, și-au menținut transportul în comun de pe timpuri și l-au
actualizat fel încât să poată fi folosit în continuare și asta mi se pare super șarmant la un oraș când vezi tramvaie old school, mai ales ținând cont de ce arhitectură gotică superbă medievală are. Ce era aia? O mașină. Și era cu dinozaur? Nu, era o mașină acolo. O mașină în interior era? Da. Am crezut că e dinozaur, înțelegeți cât am văzut, nu da? Nu am mai văzut. O camionetă cu o mașină în interiorul ei cu geamuri, să poți să vezi mașina în timp ce îți plimbă mașina. Energiile noastre în această seară se vor concentra pe descoperirea și vizitarea cartierului evreiesc. După ce am vizitat centrul vechi, aceasta a fost structura itinerariului meu de astăzi, respectiv prima parte a zilei centru vechi, a doua parte a zilei acest minunat cartier evreiesc cu foarte multă istorie. Uite ce tare e pe aici. Măi, piatra asta cubică, incomodă, care alunecă atunci când plouă, are farme cu ei, măi. Poți să înțelegi de ce este necesară și menținută în orașele medievale. E și mai ușor de întreținut. Se sparge o piatră, schimbi. Așa e mereu relația noastră. Eu văd partea frumoasă și el vede partea pragmatică. Vai, ce frumos e drumul ăsta! Am intrat în galeriile naționale, mai sunt 40 de minute și se închid. Dar, wow, ce sentiment să mergi așa printre toate aceste construcții medievale. Wow! Și nici nu e nimeni, că e târziu. E 50 de lei intrarea, dar ne-au lăsat să intrăm. Fără să plătim, n-am înțeles ce s-a întâmplat, sincer. Ne lasă în partea asta care, cum ar veni, e gratis, cred. Dacă timp mai sunt 30 de se închide. Uitați-vă în partea asta. Da. Cred că asta e doar o bucățică mică din ceea ce am înțeles. Cea interioară cu bisericile și în exterior este și partea medievală cu bani, 50 de lei. Dar vezi ce extinsă e zona? Da. Adică tu te poți plimba așa? Mi se pare super interesant. Și sunt și 3 biserici incorporate. Oh, wow. Very creepy. O locație foarte faină, chiar de vizitat. Următoarea pe listă ar fi fost, în mod normal, o atracție pe care chiar îmi doream să o vizitez și cred că vom reveni într-o zi când o să avem mai mult timp, pentru că se închide la 6. Speculum Alchimie este un muzeu despre alchimie, despre niște coridoare, niște povești din astea foarte faine cu alchimia și mi-aș dori să merg, nu așa să mă grăbesc 20 de minute să-l vizitez, ci să pot să am full option. Și așa că trecem la sinagogă. Știi, când eram la școală și întreba profesoara: ce credeți că a vrut să spună eul liric? E închisă și sinagoga. Oamenii ăștia program de zici că-s belgeni. Din păcate nu reușim să îmi îndeplinesc țelurile pe această seară, pentru că pur și simplu toate sunt închise fiind ora 6. Probabil că vom reveni în cartierul evreiesc pe timp de zi ca să putem să intrăm efectiv în obiectivele turistice, în sinagogă sau în Muzeul Alchimiei, dar este de notat cât este de frumos și aproape de centru. Puteți să vizitați împreună într-o singură zi centrul orașului și cartierul evreiesc. Este un cartier foarte important, unde oamenii s-au simțit protejați, comunitatea evreiască s-a simțit protejată. Exista chiar un rabin care de-a lungul, nu mai știu în ce secol, am uitat secolul, dar a creat un golem din lut și oamenii se simțeau toți protejați. Credeau că nu o să mai vină nimeni să le facă rău.
Știți ce nu pot să transmit prin imagini? Mirosul. Peste tot miroase a gogo și a scorțișoară, a vanilie, este super parfumat totul. Am vrut să vizităm cimitirul evreiesc și ce să vedeți, este închis. Cum că am văzut că și cimitirul este închis noaptea. Continuăm plimbarea, dar spre zona de centru din nou. Mamă, ce frumoasă e clădirea aceasta. E superbă, efectiv, și nici nu aveam pe traseu. Am mers să explorăm această zonă, despre care nu știu absolut nimic, dar o să vă zic impresiile mele la Calda și locația unde suntem noi. Suntem pe podul Manesuv, îmi pare rău că ciopărțesc așa limba cehă, dar mi-ar fi foarte greu să o pronunț corect. Mi se pare o limbă foarte complexă și acest pod este paralel cu podul Carol. Charles Bridge este una dintre cele mai importante și faimoase atracții din Praga și noi am ajuns aici din întâmplare și vreau să vă zic că se vede atât de frumos, să poți să vezi de la distanță, așa pe timp de seară, întunecat, așa cu luminițe, este absolut superb, sunt croaziere și în plus, uitați cât de frumos este orașul. Acolo este castelul cu domeniul, cu palatul, de fapt, regal. Și dacă vă întrebați ce strălucește acolo în zare, este turnul lor Eiffel, Perin, pe care puteți să-l vizitați și să vedeți așa o priveliște super frumoasă asupra Pragăi. Și una dintre activitățile principale de realizat în Praga este o plimbare cu croaziera pe râu, să vedeți orașul de pe râu. Mie mi-a fost foarte frig când am fost în Istanbul așa, pe apă, mi s-a părut foarte rece în decembrie, așa că, nu știu, cred că o să zicem pas. Încă nu sunt foarte hotărâtă, dar sunt multe opțiuni de croaziere în Praga. Merită și frigul, merită tot ca să ajungi aici, e foarte frumos, chiar mi se pare superb. Deci trafic la ora 6:15 pe o arteră principală a orașului, aș spune în centru chiar. Uitați cum e. Vreți o apă de la market? Da. Ne-am găsit turnulețul. Parte din colecția noastră, cum ar veni monumente. Avem o colecție acasă și mi se pare superb acesta. Costă 300 de coroane, respectiv 60 de lei. Și este super, foarte, mega, ultra frumos. Îmi place de mor. Și vreau să ne luăm și magnet. Uite ce multe monumente au. Mergi în alte țări și abia găsești una. În Iordania nici n-am găsit 3D. Și aici sunt atât de multe și atât de diversificate. Foarte faine, inclusiv rațele astea îmi plac, ce să zic. Îmi plac, îmi amintesc de... Uite, puclea. Pisicile astea mereu mi s-au părut dubioase. Ție? Da. Cum fac așa cu mâna și să-l iau oamenii? Why? Not cool. Am ajuns la cea mai mică stradă care are semafor. Precum se vede, avem verde, deci putem porni la drum. Nici nu știi când te transformi în creator de conținut de travel. Și uite, e roșu. Devine mai strâmt? Nu mi-am dat seama. Dar uite, sărăcă pe aici e roșu. Da, deci înapoi nu putem trece. Trebuie să apăsăm un buton. Păi nu, e un buton. Este butonul aici, îl apeși. Și bam, s-a făcut verde. Urmează să urcăm și noi acum pe pod. Doamne, ce frumos este. Deci e superb, efectiv. Cred că am avut și noroc că am venit așa miercurea, pentru că nu am prins atât de aglomerat. În weekend știu că e rău. În weekend vom fi la Viena și o să ne amintim cu nostalgie de momentele acestea de acum. Ia uite ce frumos. Totul e decorat frumos, totul e aranjat și dechisit și de poveste, așa, nu știu. Zici că e
din Harry Potter, știi, când se făceau singure, gen. Chiar pot să înțeleg de ce este atât de recomandat să fii vizitat acest oraș. Wow! Uite, Andrei, pe timp de iarnă, în luna sărbătorilor. Dacă vrei plan. Stăm acum și așteptăm la un restaurant să intrăm, care se numește Porks, pentru că este coadă, oamenii așteaptă o grămadă aici ca să intre, stăm și noi la coadă acum și uitați ce notă mare are, din 8000 de review-uri. Cum de ne-am oprit aici, Andrei? Ia spune. Ne este foame și când vezi că un restaurant are Ia uite, 4,7 din 8000 de review-uri te las singur și cu... vezi coadă și vezi că se numește Pork și vezi că are numai imagini. Așa? Te-am lăsat singur în cadru cu porcul, gen. Încă nu m-am hotărât ce o să-mi iau, dar o să văd. Ce-o luat? Coaste. Am ajuns și am intrat după jumătate de oră. 37 de minute, mai exact. Da, și stăm la subsol aici. Și ne-a adus belea asta cu jumătate spumă. Mamă, ce grea e. Sănătate. Ne-am luat amândoi până la urmă pork knuckles. A costat 93 de lei. Și ne-am luat o porție de cartofi prăjiți. Uitați și la Andrei cum arată. Cu salată de ridiche am văzut și cu muștar cu crean. Asta e brânză, cred. Nu, ai brânză? Nu. Nu, e ridiche. E ridiche? E ridiche. E crean și ridiche. Ridiche albă. Ah, ok. Deci n-am mâncat așa ceva în toată viața mea, ever. Deci este excepțional. Vreau să vă arăt cum pocnește. Vino puțin mai aproape ca să se audă. S-a auzit. Wow, deci este... Mi-e atât de aromat și merge atât de bine combinația. Este incredibil de bine. Ador, 10 din 10, am meritat toți banii. Îmi place de nu mai pot. Am putut să mănânc tot. Este foarte mult, nici Andrei nu a putut. Este super, super mult. Deci pur și simplu am mai dat la o parte grăsime și așa că nu prea îmi place. Dar a fost excepțional. Ia uitați ce mari sunt astea de bere, e incredibil. Foarte mare restaurantul ăsta oricum. Acum că am mâncat, hai să mergem un pic și spre Târgul de Crăciun, că așa se merge la Târgul de Crăciun mâncat. Mergem să ne luăm chimney cake. Aceștia sunt mici chiurtoși pe care îi umple cu tot felul de toppinguri. Uite ce bine arată toppingurile aici. Are și ciocolată în interior, dar nu se vede. Și miroase extraordinar și mă bucur foarte mult că l-am în mână. Atinge-mă? Nu spune că mi-a mai căzut unul. Da. Nu cred. Ține măcar. Ia, ține-le tu. Nici când ai nevoie. Cum facem cunoștință cu podul Charles Bridge? Cu un chiurtoș unguresc în mână, umplut cu înghețată, super turistic și deloc în legătură cu Cehia, dar extrem de bun. Recomand 10 din 10. Acesta nu este un turist scam, este un turist glam. Nu, că nu, telefonul meu nu reușește să facă fața atâtor sculpturi și frumuseți. Ți-am făcut video. Pod de la 1400, vă dați seama? 1400. Cu toate cetățile astea și clădirile astea medievale și... E incredibil. Mă aștept să-mi placă, dar nu atât de mult. Da, a depășit. A depășit așteptările. Cea de-a doua zi
Am mers să descoperim și să simțim din plin atmosfera din Mala Strana, din Lesser Town, orașul vechi, împreună cu castelul din Praga. Așa, ne-am luat de la micul dejun de toate. Să vedem cum e. Andrei deja a început, e bun? Deci ne-am luat ne-am luat ceva, dar nu știu ce este. Și uitați ce interior are. Și e cumva murată. Asta e senzația de acritură, de notai roșii și dubioșenii. E bună? Nu. Eu nu dau ca tine pe ei, nu știu cum. Dar pâinea e excepțională. Nu, glumesc, a fost foarte bun micul dejun. Chiar a fost foarte bun. Foarte bun, am băut cafea de aia făcută gen clasic la ibric. Suntem în tramvai. Și voiam să vă arăt ce frumos și curat este din nou. Am coborât din tramvaiul 25 și bună dimineața și mergem către castel acum. Cea mai bună modalitate este prin tramvaiul 22, de la noi nu mergea. Nu trecea prin zona noastră, pe unde stăteam noi. Așa că o să mergem pe această cale și voiam să vă arăt drumul, pentru că mi-a plăcut foarte mult cum arată acest ansamblu rezidențial. E foarte frumos. Gen 22 terasă fix în față. Da. Noi mai avem de mers 1,5 km. Este joi, ora 10 și uitați cât de goale sunt străzile. Este ceva foarte comun în Praga, la toate orele, este liniște, este un trafic foarte doable, relaxat. Nu am simțit congestionarea din celelalte capitale europene, dar sincer v-am zis și ieri, încep să cred că Bucureștiul cu Istanbulul și Amanul, orașele pe care noi le-am vizitat, au ceva în comun. Toată lumea merge cu mașina, peste tot. Praga este foarte îngrijită, deci este extrem de curat și am văzut constant, chiar dacă este luna decembrie, tot felul de muncitori care repară străzi, care refac diverse lucruri. Uite, în continuu sunt oameni care fac ceva, care îmbunătățesc ceva. Se e pe scară de aia. Da, e safe. Cu cât înaintăm, cu atât arată și mai frumos. Clădirile sunt și mai îngrijite și reamenajate. Am văzut foarte des această practică la restaurantele din Praga, să aibă așa blănițe din asta pe scaune, foarte cozy, foarte simpatic. Ne apropiem de castel și motivul pentru care nu am cumpărat biletele în avans este pentru că am citit cea mai mare inepție din viața mea legată de biletele de la castelul din Praga. Tu ți le cumperi online, dar trebuie să ți le printezi înainte ca să vii să intri cu ele. Păi care este rațiunea să-ți mai cumperi bilete online dacă vin cu ele printate? Și decât să mă duc la Plața să le printez, am zis lasă-mă că stau la coadă și le iau direct de aici. Vreau să vă ofer un 360. Așa, pentru că această piață este una din cele principale și începem să vedem așa ușor, ușor conturul clădirilor administrative ale conducerii prezidențiale din Praga, chiar și în prezent, după peste un mileniu, timp în care aici au stat regii și reginele și conducătorii acestui fost imperiu. Da, o să vorbim noi mai multe despre asta după ce trecem de aceste cozi uriașe
pe care le văd în fața ochilor. Ce priveliște, mamă! Deci nu m-am așteptat, știam că este la mare înălțime, văd că am avut noroc și am luat-o pe un drum ocolitor fără să vrem, care a exclus treptele până la palat. Cam acela este drumul principal, cu treptele pe care trebuie să le parcurgem ca să ajungem la palat, dar văd că noi am mers pe o rută ocolitoare, am avut noroc. Această poartă este poarta principală, Matias, parcă se numește, o să vă las numele pe ecran. Și are loc aici schimbarea gărzilor. De aici, de la Information Center, se cumpără biletele. E chiar decent, nu e o coadă așa mare. Pentru că ne-au dat acest Prague Pass de la hotel, putem să-l folosim și vom avea 50% reducere la achiziția biletelor pentru castel. Yes. Deci acestea sunt opțiunile pe care le aveți. Acesta este circuitul principal de 450 de coroane. Acesta este cel cu, cum se cheamă, exhibitions permanente. Am uitat cuvântul. Expoziții permanente. Costă 300 de coroane. Și dacă aveți Prague Pass, este la 150. Dar nu mai avea sens să mergem, având în vedere că vreau să mergem și la Vitus Cathedral, aici în turn, mai costă și aici 200 de coroane. Aici este inclusă Saint Vitus Cathedral în acest punct, deci 450 plus 200, deja erau de persoană 650 de coroane, ori 2, 1300 de coroane, împărțit la 5, 300 de lei. Adică deja era prea mult comparativ ca să mai luăm și aceste expoziții. Bun, am achiziționat, costă 260 de lei, deci doar pentru intrarea în turn, plus cele 4 obiective principale de pe traseu, nimic special, nimic din expozițiile suplimentare, 130 de lei de persoană, cam scump, dar este obiectivul lor principal, este emblema Cehiei, așa că probabil va fi cea mai scumpă atracție la care vom merge în această vacanță. Am uitat să filmez, am vorbit o grămadă. Deci uitați cum merge coada, este foarte mare pentru a intra în catedrala Sfântului Vitus. Este una dintre atracțiile principale. N-a durat mult să intrăm în catedrală, chiar a mers repede coada, deși este atât de mare, dar se mișcă foarte repede. Este foarte impresionant în interior. Eu sunt îndrăgostită de vitralii, acestea sunt absolut superbe. Vreau să vă arăt așa o imagine de ansamblu asupra catedralei în interior. Este incredibil de înaltă. Vitraliile sunt deosebite și văd că la fiecare coloană, după fiecare coloană, urmează alt tip de vitralii. Ochiul Horus, sus acolo? Uite, da. Sunt și concerte de muzică în această catedrală. Cred că este o acustică extraordinară. Aici sunt înmormântați regii din vremea și din familia Bohemia. Da, și eu îl înțelegeam ce zice, de asta stăteam așa în tăcere, mor.
Deci acest balcon este de 500 de ani, de fapt, făcut. Cu 500 de ani, da. Mai târziu făcut decât biserica. Și acum urmează să intrăm în turnul cu ceas, urmează să urcăm în turnul catedralei Saint Vitus, Sfântul Vitus. Am plătit 200 de coroane, adică 40 de lei intrarea de persoană, ca să vedem priveliștea de sus. Oricum, construcția acestei biserici este uriașă, un monument gotic impresionant și merge mai repede decât v-ați aștepta. Totul este așa, un pas alert, o coordonare foarte bună a turiștilor. Sper ca până la finalul acestui videoclip să vă răspund la întrebările și la curiozitățile voastre, dar dacă mai aveți altele, vă rog să mi le adresați în comentarii. Castelul din Praga este un întreg complex de clădiri administrative prezidențiale. Praga se mândrește și poporul ceh se mândrește cu faptul că acest castel, care este de fapt un complex de clădiri, de biserici, de grădini administrative, prezidențiale și regale, este cel mai vast complex de acest gen din lume, fiind înscris în Cartea Recordurilor Guinness și este deosebit de impresionant să te gândești că sunt 70.000 de metri pătrați, 7 hectare, de genul acesta de construcții, de palate, de biserici, grădini, toate împrejmuite de zidurile medievale care cândva înconjurau palatul din Praga. Este un palat vechi cu istorie, un castel din secolul IX. Vă dați seama, 870. Deci acest castel are 1200 de ani de când este în picioare. Dacă eu am fost deja impresionată în Luxemburg când am mers și am văzut că era din 900 și ceva castelul, dar acum, auzind 800 și ceva și văzând cum arată, noi suntem absolut fascinați de Praga până în acest moment, pentru că este incredibil de bogată din punct de vedere arhitectural. Acest complex de clădiri administrative prezidențiale este foarte diferit, pentru că, deși a fost construit palatul în 800, totuși celelalte construcții au fost și au debutat mai târziu, unele dintre ele. Și prin urmare, stilurile care se împletesc în cadrul acestui complex rezidențial, administrativ și regal sunt gotic, renascentist, baroc și romanist. Turnul Vitus ne-a dat bătăi de cap și ne-a făcut să ne regândim toate deciziile din viață. Să vă arăt cum am ajuns aici, care a fost experiența noastră sinceră, autentică, la cald, și să decideți voi dacă vreți sau nu să veniți. 300 de scări, doamnelor și domnilor, Andrei mă grăbește să nu fac și eu un videoclip pentru voi, pentru că vrea să vadă bine ceilalți oameni. Mamă, ce groaznic e! E foarte îngust. Și când vin oameni, pur și simplu n-ai loc. Mamă, e horror de îngust, jur. Uite, putem să vedem aici aia Vitus în interior. Suntem în turnul sudic. Intrare 40 de lei și sunt 300 de scări, nothing much, înguste, nu încap prea bine două persoane. Cred că a căzut cineva. Am ajuns în turn. Uitați priveliștea. Este incredibilă. Priveliștea este una de milioane, dar scările sunt incredibil de rele. Este cel mai groaznic turn în care am urcat vreodată. Este o experiență atât de groaznică și atât de nașpa, încât nici nu știu dacă să vă recomand acest loc. Pot doar să vă... par milioane. Sunt 300 de scări, dar prin faptul că sunt așa circulare, nu ai loc unde să te oprești. Și sunt foarte înguste, nu au... Problema e că dacă coboară oameni în timp ce tu urci, nu puteți merge în același timp. Nu. Trebuie să se oprească ei, să treci să lângă ei, Și nu prea să se opresc. de ei. Se opresc destul de Aia mult, dar te e treci de ei. Nu s-au oprit, mă. Și noi urcam pe scărița interioară. Ei erau pe aia exterioară cu Mi-a dat pasul cineva mai cu lat. de usturoi în față. Din ăla, Dar am digerat, urcat așa. următoarele. Nu știu dacă să vă recomand să Și nu mă veniți. refer la bani. Și costă și 40 de lei. Dai bani ca să chinui, ca să suferi. Cum, mă, frate, îți dau 40 de lei ca eu să tremur după aia? Ideea e că e foarte frumos. Acum voi știți ce vreți, cum sunteți, dacă sunteți sadici, așa, dacă... Nu, merită, merită.
Eu zic că nu merită. Sincer, chiar nu cred că merită. Eu n-aș mai urca o dată, deci n-aș mai urca o dată și gratis, să mă roage, să zic că hai Elena, îți dăm noi 40 de lei ca să... N-aș mai urca o dată niciodată. Azi, da. Biserica Sfântul Nicolae este cea mai veche biserică din întreg complexul. Datează tot din secolul IX, la fel ca Palatul din Praga, și o să intrăm și noi în ea, să o vizităm înainte să mergem pe Aleea de Aur. Va fi chiar un vlog foarte colorat și istoric, plin de locuri de genul acesta, super vechi, medievale, dar extrem de frumoase, pentru că asta este de fapt Praga. Da, tu faci mișto de mine, nu? Acum că am mai văzut așa prin jur, parcă mi se pare că merită. Cred că am mai uitat din experiența nașpa care a fost, nu? Asta, să aminte și acolo, la coborâre. Scările Pierzaniei. Experiență, notă, eu aș da 6,5 din 10. 7. 7, da, e... 7. Mai bine mai dați o tură de podul Carol, că e drept așa frumos, vă uitați la statui. Mergem să beau și eu ceva, să uit experiența, unde ești? Hai să bem ceva. Unde? Nu știu, pe aici, trebuie să aibă cineva alcool, nu? Nu cred că Alcohol! biserică, mă. Păi ce mă, la biserică să bea cel mai bine, nu știi? Pâinea înmuiată în vin de la biserică. Nu e așa. Deci eu când s-au căsătorit părinții mei religios, eram acolo. Și când am văzut că le dă popa pâine cu vin, am zis că nu e adevărat. Deci cum se poate ca eu să nu mănânc? Aveam 4 ani și m-am pus și eu la rând să mănânc și eu pâine cu vin și mi-a dat și mie. Mi-aminte și acum, mamă, deci mi s-a părut atât de șmecher că mâncam alături de ei și eu nici nu-mi luam un angajament pe viață. Nu semnam un contract viager civil. Erai un contract. Eu... Ziceau că e un târg de Crăciun și pe aici, așa să lăudau. Aceasta este Biserica Sfântul Nicolae, pe care am văzut-o de sus. Deci să vă arătăm unde am urcat noi. În turnul sudic. Am urcat fix aici. Dar unde vedeți geamurile, unde e cocoșul. Hai să intrăm și la Nicolae, că tot a fost Sfântul Nicolae. Biserică din anul 800. Deci biserica asta are 1200 de ani și este oficial cea mai veche biserică pe care am vizitat-o eu vreodată. E incredibil. Mamă, ce tare. 800. De seama, 800, n-am mai vizitat niciodată ceva să fie atât de vechi. Este inclusă în intrarea biletului principal, împreună cu Sfântul Vitus, și este una dintre, de fapt, biserica principală, care a fost construită odată cu ridicarea palatului. Merită să intrați aici? Cu siguranță. Dacă mai prindeți și un concert în interior, cred că este cu atât mai specială. Dacă vreți să mâncați, sunt și restaurante aici. M-am uitat la mai multe clipuri înainte să venim pe YouTube și nu e tocmai recomandat să mâncați în această zonă. După cum vă așteptați, e foarte scump. Dar dacă vreți, sunt opțiuni. Am intrat și în palat acum. Este tot așa inclus în biletul pe care l-am achiziționat. Și o să mergem să ne plimbăm puțin pe aici. Și ultimul obiectiv inclus în biletul acesta, Golden Lane, este o alee de aur, o alee foarte fermecătoare cu căsuțe multe, mulți oameni,
unde puteți să vă plimbați și să vedeți diverse expoziții, cum ar fi aceasta este în față expoziția armurilor. Putem să intrăm gratuit să o vizităm. Am văzut un pont de călătorie. Dacă nu vreți să intrați în palat sau dacă vreți să veniți din nou fără să plătiți bilet, pe timp de iarnă, când este sezonul rece, intrarea este gratuită începând cu ora 4. Deci poate toată lumea să intre începând cu ora 4. Să știți că eu m-am uitat la videoclipurile unui creator de conținut, se numește Honest Prague Guide. M-am uitat la o grămadă de clipuri de la el și de la el am văzut aceste ponturi. Este localnic, face o grămadă de videoclipuri despre Praga și informațiile pe care eu vi le las acum sunt în urma vizionării clipurilor sale. Deci dacă vreți să vedeți direct de la sursă, deși nu fac asta de obicei, nu recomand alți creatori de conținut, dar chiar mi-a plăcut foarte mult. Sunt pragmatice, super utile, realizate așa, catchy și distractive, entertaining, așa că vă las contul său de YouTube dacă vreți să îi vedeți clipurile. Și tot el ne-a zis faptul că ne-a arătat cum este la ora 4 pe aici, pe această străduță. Și era foarte, foarte aglomerat. Mulți oameni știu de faptul că este gratuit începând cu ora 4, așa că poate dacă veniți pe la 6, pe la 7, am văzut că era mai liber și mai frumos. Și acum să începem să continuăm explorarea. Uitați ce frumoase sunt! Zici câți de păpuși, da, uite ce mici sunt ușile. Noi ar trebui să ne lăsăm o grămadă în jos ca să intrăm și sunt așa colorate și pline de suveniruri și de chestii overpriced. Dar e foarte simpatic să te plimbi pe aici. Prea aglomerat. Am murit. We have this other rain here. It's amazing. And the fact that they move, it's a killer. La revedere, Golden Lane. Mi-a plăcut foarte mult. Super simpatic. Și acum să vedem pe unde ieșim pe aici. Sper că spre grădini. Am ajuns în altă parte a castelului. Și aici este și Dali Borca Tower. Este un alt turn din ăsta foarte cunoscut. Nu mai urcăm în niciun turn, adică vă arăt și priveliștea. Da, pe aici ziceam să ieșim. E bine. Foarte, foarte bine. Că putem să mergem către următoarea destinație, care este un bar. Deci cât este curtea asta de mare? Este un subiect esențial. Unde mergi la baie? Aici. Intrați aici. Nici măcar nu aveți nevoie de bilet dacă nu le aveți achiziționate. Pe dreapta este WC-ul și nu era nimeni comparativ cu celelalte toalete care sunt mai expuse și toată lumea se duce la ele. E coadă și mizerie și groaznic. Aici nu era nimeni și era extrem de curat și gratuit. Deci, aici e catedrala și aici este toaleta. Și înapoi la piață, la Poarta Matias, acum de pe cealaltă parte văzută. A meritat 130 de lei de persoană, Andrei? Da, Și pentru mine, da. da, eu sunt mulțumit. A meritat. Și a făcut bani. Și turnul Eiffel în spate, Petrin. Acela este Lesser Town în spate. Noi suntem în Mala Strana. Sunt practic mai multe zone ale orașului, în funcție de cât sunt de vechi, respectiv noi. Aici este cealaltă parte pe care puteți să urcați către castel. Este cea mai cunoscută și mai populară, se numește Nerudova, strada aceasta pe care noi ne aflăm. Și este o străduță super boemă, pe stânga și pe dreapta sunt tot felul de buticuri. Tot așa am văzut eu în clipurile în care m-am uitat, că sunt foarte scumpe. Uite, chocolate beer, hai să ne luăm. Ba nu, că mergem la ăla și bem alcool, da, așa e, arată superb.
Plus că toate clădirile, mai ales acelea care sunt vechi istorice, au simboluri pe ele. Încă de pe vremea medievală se păstrează genul acesta de simboluri care reprezentau semnul afacerii. Ce afacere desfășurau? Cred că fructe de mare, nu știu. Ne dăm și noi cu părerea. Dar dacă vă uitați, mie îmi place, e foarte interactiv. Pe la clădiri să vedeți ce simboluri mai sunt. Sunt foarte frumos decorate căbănuțile astea. Și am ajuns într-un loc turistic și o să mergem să vizităm. Am făcut rezervare pentru că e greu cu restaurantele aici în... Era zic Scoția. Cum se cheamă? Cehia. În Cehia. Ce tare decorul. Masa noastră. Ia uitați, mi-a scris și numele corect. Ce frumos. Și meniul. Unde este numele? Uite, Elena. Vezi? Da. Și ia să vedem meniul. Mă aștept la prețuri mari fiind super turistic. Și să vedem poțiunile. What kind of freezer is that? Deci băutura noastră, o stins becul să facă atmosferă. Aici a venit ciocolățica caldă, care are și afum, să nu credeți că ea nu are. Și arată foarte cool. Asta e cu cranberry, cu merișoare și cu suc de portocale. Și e ok, mi se pare că seamănă a pina colada acră. Ți-ți place? Da, mie care îmi place. Serios? Ciocolata caldă am gustat-o. Este senzație. Îmi place cel mai mult ciocolata caldă. Foarte gustoasă, pentru că e cremoasă așa și are și astea de cocos. Fulgi de cocos. Te-ai amețit, nu? Ce? Ai fața de amețit. Păi e foarte tare asta. E tare, tare asta. Are absint. N-am mai băut absint de când mergeam la petreceri în liceu. Da, uite, scoate fum. Aia, ce cald e, nu? Te încălzești tu? Ăsta cu flambat așa a fost 65 de lei și ciocolata caldă a fost 190 de coroane, adică 200, să zicem, împărțit la 5, 40 de lei. Deci niște prețuri... Măricele. Da, sunt mari pentru Praga, că Dar nu este dacă un mergi oraș în așa București, scump. în centru, cam la fel. Serios. Da, dai mai mult. Mai mult? Pe un asemenea spectacol în București, Nu spectacol. îți dai Ziceam primul pe născut. Primul băutură. născut îl iei și îl dai garanție, că ai să bani să plătești. Merită vizionat episodul ăsta, merită 100%, așa de tare mă mai distrat. Și aici a fost Chelixir, unde am avut experiența. Sus găsiți și pe oamenii ăștia răstigniți. Și la dreapta... Băi, zboară, mă. Aia zboară. Da, zboară. Și la dreapta este Muzeul Alchimiei. Sunt zombi, nu-i vezi? Ba da, mă, uite la fața lor. Îs uscați la față, n-au ochi. Acum că avem la bord două băuturi cu alcool, care ne-au făcut să ne îmbujorăm, mergem și ne plimbăm pe străzile Mala Strana, vechiul district din Praga.
Mergem ușor, ușor către următoarele obiective turistice care nu mai includ alcool, dar mă rog, dacă mai trecem și printr-un târg de Crăciun acum... Mala Strana, baby! Foarte șarmantă. Și clădirile din nou întreținute. Ce frumos e totul decorat de Crăciun. Îți vine să cânti o piesă de Mariah Carey. Nu știu să fac rime și glumesc, ba știu. O să mă opresc acum din cântat că n-am voce. Uitați prin ce culoare am intrat ca să mergem către un parc. Cât e de cool asta? Să mergi așa prin culoare întunecate ca să ajungi într-o grădină publică, gen. Uite, Andrei, ce tare e. Este închisă această grădină. O să vă las niște poze cu ea. Din aprilie până în octombrie e deschisă doar. Uitați și biserica Sfântul Nicolae. E superbă, efectiv. E prea de poveste. Deci e un oraș ideal de vizitat în luna decembrie. Chiar mi se pare foarte frumos. Cu atmosfera asta de sărbători. Și mai ales că oamenii și-au luat foarte în serios rolul de a decora clădirile și restaurantele. Că na, crește, sporește șansa să intre cineva la tine în restaurant sau în cafenea odată ce ești așa drăguț și cochet. Fiecare colțișor e decorat frumos. E frumos. Dar e închis pentru vizită. Foarte frumos, mai ales pentru decorul acesta. Pentru peisajul acesta. O grămadă de clădiri frumoase, efectiv. Următoarea oprire, după Vârtba, este Campa Island pentru noi. Deci insula Campa este Veneția lor, Veneția din Praga, un oraș cu de toate. Și ajungem și noi curând la ea. Înainte să ziceți ceva, să știți că ăștia sunt bebeluși, which makes it even worse. Este mai rău decât aș fi putut să vizualizez vreodată. Farmecul acestei zone este, în primul rând, priveliștea către podul Carol, Charles Bridge. Și asupra orașului, de pe partea cealaltă, de pe Mala Strana. Oh my god, sunt adorabili pinguinii ăștia, nu m-am așteptat la ei. Da, așa că nu o să mai mergem până acolo, că suntem și noi obosiți. Dar aceea este insula, se numește Campa. Și este o priveliște frumoasă de ansamblu asupra orașului. Stânga. Podulețul nostru. Podulețul nostru. Chiar aceste scări au apărut în Mission Impossible. O să vă las secvența din film. Mi se pare foarte tare pentru că nu le-am avut neapărat pe itinerariu, adică doar ne-am plimbat și dintr-un punct în altul am ajuns aici fără să vreau, fără să ne propunem acest lucru și mă bucură pentru că le-am văzut figurate în atât de multe travel guides și uite că am reușit să le vedem. O sănătate, Andrei! Hai! Imaginea pe care am văzut-o ieri pe timp de noapte. Mamă, ce frumos e! Da. Casa asta la fel apare în niște ghiduri turistice pe care eu le-am văzut pe YouTube. Este de fapt legenda, faptul că a murit această persoană aici și a fost văzută la geam și prin urmare oamenii au desenat imaginea la geam. Și se vede chiar de pe podul Carol. Este aici căsuța, aici este podul cu imaginea superbă asupra băiatului meu. Hai că l-am jenat total. O să-mi ceară să șterg partea asta din clip. Asta e cea mai faină chestie de făcut în Praga. Să știți.
Da, cine alte vezi? Uite cum se duc oamenii după el. Da. Cum se duc după el, da, e incredibil. Dar e frumoasă acțiunea. Ainda pot chiar. Am venit la Clementinum să vedem dacă o să găsim bilete pentru turul cu ceasul astronomic. Pentru mâine este ultima zi în Praga. N-am găsit bilete la Clementinum, dar o văd măcar pe geam. E foarte frumoasă. Chiar sper să vă cumpărați bilete în avans, nu cum am făcut eu. Mergem către Municipal, am uitat cum se numește, Library, parcă. Biblioteca municipală, parcă. E o chestie super instagramabilă acolo. Uitați ce coadă este. Stăm la coadă de o grămadă de timp. Asta este behind the scenes. Andrei, nu știu, este supărat de nu mai poate că stau oamenii atât de mult acolo să-și facă poze și videoclipuri. Și ce drept, când vezi că e așa mare coada, este o coadă uriașă în spate, nu cred că stai să faci un documentar, da? Mă rog. Stai mai mult la coadă decât am stat la mâncare în seara. Da. Și acolo înțeleg, oamenii intră, mănâncă și durează până ies. Aici doar să-și facă niște poze. Da. Și efectiv stăm de peste o jumătate de oră aici. Și imediat, țaca-paca facem clip, da. Mai avem încă atât de stat, încă o jumătate de oră. Din păcate, vă zic sincer, nu mai am răbdare să mai stau. Deci chiar stăm de jumătate de oră aici și nu e ceva atât de extraordinar. Sunt mii de cărți reale, dispuse în formă cilindrică, pentru a da iluzia, împreună cu oglinzile montate în interior, a unui turn infinit de cărți. Este o iluzie optică formată din aceste cărți. Este gratuit, puteți să veniți aici dacă aveți rezistență mai mare, dar nu știu, am stat foarte mult la cozi, în picioare, ba să vină ăla care luminează, ba acolo, nu mai. I-am zis lui Andrei să plecăm și mi-a zis: hai mă, că tot am stat atâta și mai stăm în continuare. Mai am puțin energie de consumat. Deci stăm, este și 16, 5 și 16 și stăm de la... 45 de Da, de 45 de minute stăm. Deci e mai mult ca la porcieri. Dar nu e pentru niște poze, e faptul că e o iluzie optică foarte interesantă. Am văzut-o peste tot pe internet azi. Iluzie, da. Păi, ce să vă zic, nu vă recomand nici asta. Crezi că nu o să-ți placă? Adică văd. Păi da, în interior sunt oglinzi și dau senzația de infinit. Gen, te uiți în sus, în jos? Înțeleg, avem și în București la... Ăla, muzeul ăla, m-am gândit și eu la Muzeul asta. Simțurilor, Da, dar care- ăsta e cilindru. Da, asta e în Praga, înțeleg. Băi, eu am zis să plecăm și tu ai zis să rămânem. O faci să pară ca și cum eu vreau să rămânem pentru pozele astea. Eu n-am știut pentru mine, păi da. Eu n-am știut că este coadă și în interior. Eu am crezut că e doar pe afară. Un film de durează atât de mult. Nici măcar nu poți să intri acolo și durează atât de mult. Deci haideți să vă arăt turnul pentru care am stat atât de mult. S-a simțit ciudat, am crezut că o să scap telefonul în hăugen. E o senzație din asta dubioasă când te uiți. De aici sunt eu, ca să fac și eu un screenshot. Și așa în sus. Chiar e o senzație pentru creierul nostru ciudată. Merită, Andrei, să-i fac aici videoclip. Mai și muncește, mă. Mai și muncește. Stai acolo și zâmbește. Uitați coada afară. Am stat o oră. O oră pentru o să arăți. De ce? Tot se bagă oamenii, încearcă să se bage în fața ta, alții pe alte uși pe acolo. Da. Și noi suntem oamenii care se supără Da. de la alții care încearcă să ne taie fața și așa. Nu ne place chestia asta, nici nu facem Nu asta. facem și noi stăm Dar nici nu ne place. super respectuoși, adică erau și în fața și în spatele nostru indieni erau, dar erau foarte diferiți. Aia Nu din doar față, indienii, nu. nu? Ești atât- Familia. Nu știu, zic, nu doar indienii fac asta. A, nu, zic că de diferiți erau. Da. Ăia din față nu se băgau
Și aia din spate se băgau. Ai văzut ce gărit omul ăla? Da. Big style. Și vorbeam, tocmai asta voiam să zic, că nici nu contează ce naționalitate ai. Contează ce fel de om ești. Don't tell me what to do. Cutie pie, looking very nice. Good morning to the cutie pie. Am venit să mâncăm, se numește U Parlamentul și este un restaurant cu mâncare cehă. Eu mi-am luat gulaș, chiar dacă e de la unguri, dar arăta bine. Și chiurtă și căreități. Poate este momentul, Andrei, poate este, exact, poate sunt așa, wink-wink. După ne-am luat și aperitive super tradiționale, pickled cheese și pickled sausages. De fapt e ca și cum ar fi murați gen, dar sunt marinate în ulei, în onion, ceapă, usturoi și condimente. Deci, au venit aperitivele, sunt aperitive reci, brânza și cu cârnații. Sunt produsele lor preparate tradițional. Fiecare restaurant am înțeles că are altă rețetă. Și sunt foarte curioasă, sincer, cum sunt. Asta nu arată prea apetisant, dar asta arată bine. E brânză iute cu ulei. Oh, ce iute e! Îți rămâne iute rău pe gât. Not the best. Nu mi-ați mai comandat odată. Da, nici eu. Sănătate, trebuie să liniști complet cu testatul și încercatul, pentru că a gustat ceva. Nu gusta bine. O să arăt la cameră. Și ce că-s foarte iuți, foarte nasoale. Dar sunt foarte surprinsă de spiritul tău ăsta, de a încerca și de a vedea cum ești. Tipul de carne, îmi place doar porc, de pui. Dar așa e cu ce n-am treabă. Da? Nu mi s-a părut. Unde? Păi, de exemplu, borșul meu nu-l mănânci. Am gustat. Păi da, dar îl guști foarte puțin și odată la câțiva ani. Nu-mi place. Eu fac un borș excepțional. Andrei, Faci din ce găsești pe acasă. mă, Gâturi de pui, din păi ăla e cel mai bun. Hai, Borșul de oase, the best. de alea, de porc, The best. Fără Nu, pic de carne, de fără- vită, oasele. de vită, de fără pic de De carne, vită. fără... Nu e adevărat, au carne. Numai că e mai greu să vezi. Mi-a venit gulașul, păi da, gustă și tu pâine din colțul ăsta. Este cu porc și vită. Și aici e friptura lui Andrei, dar arată foarte bine oricum. Da. Cu ciuperci ți-ai luat, nu? Cu sos de ciuperci, arată super. Și să mâncăm, chiar pare foarte bun. Uitați ce facem noi la masă, la restaurant. Ne uităm la fruntea asta mică, cum mănâncă. I-a mai dat niște mâncare manual ca să vină. În a treia zi, ultima zi în Praga, vă propun să vizităm ceea ce se numește The Upper Town sau The Upper Castle, împreună cu The New Town, orașul nou. Ce voiam să vă arăt legat de transport este faptul că acolo este tramvaiul și aici vine autobuzul. Este linie, cum ar veni pentru autobuz. Uitați, da, este și pentru trafic, dar în mod normal pentru autobuze este. Puteți să vă luați abonamente de o zi sau o călătorie doar aici, chiar și de aici. Din tramvai mă refer. Nu, de aici.
De aici mă refer. Vedeți? Puteți vă luați pe 90, pe 30, pe 24 de hod. Nu mai avem bani. Și noi am făcut prostia și vă zic ca să nu o faceți și voi, de a valida abonamentul de 72 de ore de mai multe ori. Și când am întrebat la recepții, pentru că dacă aveți, de exemplu, o călătorie, trebuie să o validați de fiecare dată. Și eu așa am văzut pe net că trebuie validat, că altfel să dau amenzi, că tocmai de asta există acest sistem public de transport. Și am validat de mai multe ore abonamentul. Apăreau mai multe date înscrise și prin urmare cei de la recepție mi-au zis că nu este un bilet valid și că sunt șanse foarte mari să ne dea amendă cei care o să vină să facă controlul. Așa că ne-am cumpărat ulterior abonamente de 24 de ore din tramvai ca să putem să avem un bilet valid. Deci dacă vă luați călătorie de o oră jumătate, trebuie validată. Dacă vă luați, de exemplu, de la ghișeu, dacă vă luați din autobuz, nu trebuie validată. Dacă vă luați abonament de genul acesta din autobuz de 24 de ore, nu trebuie validat, dar trebuie validat abonamentul de 24, 48 și 72 de ore o singură dată, în momentul în care îl cumpărați de la metrou sau de la alte ghișee din afara mijloacelor de transport. Și să mergi cu tramvaiul în orașul acesta e un întreg festin. Habar nu am unde am ajuns, am mers după lume. Wow, cred că e un centru comercial aici. Am intrat într-un magazin înainte să începem călătoria de pe ziua de astăzi, că mi-au plăcut mult jucăriile. Mor. Dacă aveam bagaj de cală, îmi luam capibara și un din asta, rățoi, din asta mi-aș fi luat. Bine, îmi place și pisica asta. Sunt super multe magazine asiatice în Praga. Chiar îmi plac foarte mult și am remarcat că sunt o grămadă de produse asiatice, inclusiv fructele, cele specifice, exotice. Ăsta e din ăla jackfruit, care miroase urât. Suntem în piața Venceslau. Vreau să vă zic că este una dintre piețele centrale, mai moderne ale orașului Praga. Este absolut superb aici. Este din păcate în renovare, dar apreciez faptul că sunt lucrări continue de renovare, deși orașul arată senzațional. Și acum către statuia lui Franz Kafka. It's so pretty, it's so pretty and pretty and no. Na, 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 na. Am găsit în culoarul care duce spre statuia lui Franz Kafka bancnote și am zis noi, hai mă găsim oare și lei românești? Și uitați, îs din aia vechi și... Când eram eu mititică și am găsit și de la Republica Moldova 20 de lei. 20. Și US. Și ce mai este pe aici? Mai este ceva interesant? Uite, iarăși Moldova. Uite și leu. Actualizat, cum ar veni, știi? De la stânga la dreapta, cronologic. Și reginuța. Și să ne continuăm drumul către Franz Kafka. Și statuia lui Franz Kafka în față, din opera modernă a cehilor. Era să pierdem tramvaiul, se închiseseră ușile și ne-au deschis. Și ne-a zâmbit chiar. Namestimiru sau Nameștimiru, probabil că este pronunția mai corectă, este una dintre piețele principale din Praga. Aceasta este Biserica Ludmila, care fură privirile tuturor. Vom vizita și acest târg de Crăciun din față. Am ajuns în parcul Grebovka, nu la mare distanță de Nameștimiru. Am băut și o cafeluță pe drum, o apă minerală și acum că ne-am reîncărcat bateriile din nou,
suntem gata să continuăm plimbarea. Grebovca este un parc mai puțin turistic, după cum vedeți este gol, nu este aproape nimeni. Suntem într-o zonă mai îndepărtată de tot ce înseamnă Charles Bridge, Palatul din Praga. Suntem chiar în punctul opus, aș spune, în zona în care mai mult își fac veacul localnicii și am văzut eu un itinerariu mai interesant, mai puțin bătut de către oameni, de către turiști și am zis să mergem să vedem și lucrurile astea mai puțin comerciale. Grebovca este un parc al localnicilor. Această fântână de obicei este deschisă vara, când este sezonul mai cald. Uitați cum nu e nimeni aici, doar noi suntem. Se numește și cartierul viilor, asta înseamnă Visegrad. Este practic următorul district pe care noi o să-l vedem, următorul sector. Cartierul Visegrad. Trecem pe sub acest pod deloc sketchy. Planul este unul simplu. Explorăm cartierul Visegrad și ulterior ne continuăm drumul. Începe să-mi amintească puțin de Lisabona, având în vedere cât de abrupte sunt străzile, dar facem față. Un cartier istoric și s-a văzut din prima zidurile uriașe ale vechii cetăți. Ce tare e pe aici! Ce tare e! O să explorăm toată zona. Mamă, ce fain e! Lângă podurile acestea care sunt foarte estetice și bine încadrate în peisaj, vedem în zare și castelul din Praga. Castelul din Praga este ironic că îl vedem din acest unghi, pentru că ne aflăm chiar în punctul în care ar fi trebuit să existe castelul din Praga. Acesta a fost predecesorul său, locul în care, în mod normal, s-au gândit cehii să își ridice castelul. Aici este biserica, catedrala Sfântului Petru și Pavel. Este măreață. Acum că am plecat de la biserică, să mergem să mai descoperim așa cartierul. Facem o plimbărică. Este Praga un oraș sigur, cu siguranță. Zi și noapte ne-am plimbat 20 de kilometri pe zi, pe lângă faptul că oamenii vorbesc foarte tare, dar cel mai adesea sunt turiști, nu sunt localnici. Voiam să vă zic că mi se pare un oraș extrem de sigur, m-am simțit în siguranță 100% din timp și vă recomand să veniți aici cu încredere, nici măcar frică de pickpocket nu mi-a fost. Chiar când credeai că nu poate să devină mai frumos. Trebuia să ne luăm și niște vin fiert. Thank you! Chiar lângă biserica Sfântul Petru și Pavel este și un cimitir pe care l-am găsit în ghidurile turistice de vizitat, pentru că are tot felul de statui funerare frumoase. Numai că eu aș vrea să merg mai departe și doar o să-l traversăm, că e drumul scurt. Înțeles de ce este trecută ca obiectiv turistic. Sunt foarte multe statui de genul acesta. E diferit față de alte locuri în care am fost, față de alte cimitire în care am fost, pentru că așa arată culoarele. Nu ceva mai avuți. Ne plimbăm pe aici? Voi să vorbesc? Eu voiam să fac un clip de la artistic. Cum beau un pahar de vin, gen stai așa, stac din gură. Mă uit romantic în zare. Merg mai încet să nu te împiedici. Gata, am venit și eu de la baie. Andrei deja a început treaba.
Am stat mai mult, că așa e la femei. Trebuie să stai la coadă, să aștepți. Unele femei decid să se mute acolo. Deci totalul a fost de 752, cu tot cu bacșiș 800, care înseamnă 160 de lei. Este un preț mai mult decât bun, mâncarea a fost bună. E un bar mic, simplu, dar cu mâncare bună, autentică, mai ales dacă veniți să vizitați The Upper Town. A fost foarte bună mâncarea aici, chiar recomand. Următoarea oprire este The Dancing House. Acum vine tramvaiul, avem o singură stație de mers și acolo, pe stânga, este mănăstirea de unde am venit noi. Am venit după ochii de la Sibiu. Nu, am văzut această biserică afișată pe un panou și am zis că nu mergem, era departe. Dar când am mers acum spre Dancing House am văzut-o. Are un model mai deosebit și de asta am zis măcar așa puțin să mergem să vedem. Plimbarea pe malul râului Vltava este un must, tocmai pentru că e așa frumos. Dar să nu uitați să vă îmbrăcați bine când veniți aici, că este mai frig decât în restul. Am văzut pe fătița era în tricou. Da, da, aia vin din alte țări. La noi în București deja poți să zici că e Miami Beach. Mult, merită să veniți aici. E super faină. Și e și întreaga zonă, de asta am și vrut să vă arăt o perspectivă mai largă, să vedeți cât este de frumoasă. Și acum, după ce am văzut Dancing House, continuăm plimbarea printre aceste clădiri superbe. E foarte frumoasă plimbarea pe malul râului, o recomand cu mare drag. Clădirile arată. Ne-am plimbat pe malul apei și era deja destul de frig. Ne venea să mergem la baie și nu știam unde să mergem. Ne gândeam că trebuie să intrăm undeva la o terasă și după aia am ajuns la această toaletă publică. Când am intrat, foarte frumos, foarte curat, și când am întrebat-o câți bani să-i dăm, a zis că suma este voluntară și i-am dat, cât i-am dat, Andrei? O bănuț din ala, 10 coroane, nu? Câți bani i-am dat? 10 coroane, nu? Nu, am dat 20 de fiecare. 20, dar oricum e super tare. Aici 4 lei de persoană. Aici jos am scos bani de la Raiffeisen fără să plătim nimic suplimentar, am scos cu Revolutul. Este chiar contactless. Și am scos 500 de coroane astăzi pentru că mergem la un muzeu al alchimiei și turul a fost primul tur și primul loc unde mi-au zis că nu acceptă plata cu cardul. 500 de coroane împărțit la 5, am scos 100 de lei practic. Atât. 600 de coroane în total, adică 120 de lei. Ăștia sunt toți banii pe care noi i-am scos. Imaginile pe care vi le-am arătat cu domnul care aprinde felinarele se întâmplă în fiecare seară acest proces. În luna noiembrie știu că începe în fiecare an și acest spectacol are loc de secole, mi s-au aburit ochelarii. Trebuie totuși să știți că este frig, recomand să vă îmbrăcați cât mai bine. Eu am degerat real, este foarte aglomerat, este gratuit de văzut și e interesant să vezi cum îl urmează peste tot oamenii. Ca niște copii. Așa, începe fiecare seară la ora 4 și o ia mai întâi pe partea stângă, cum vă uitați spre orașul The Old City, și apoi cu partea dreaptă. Am ajuns la ultima oprire de pe ziua de astăzi. Speculum Alchimie este un muzeu dedicat alchimiștilor, pentru că în Praga erau foarte mulți alchimiști. Chiar erau chemați la curtea regelui pentru a îl deservi pe rege, pentru a-i transforma metalele în aur. Era Aleea de Aur, tocmai are numele Aleea de Aur de la acești protagoniști alchimiști
care erau invitați, vă dați seama, cu mare fast, cu mare spectacol la rege, la curtea sa. Și în cadrul acestui tur, care a costat 50 de lei de persoană, am putut să plătim doar cash, ne vom plimba și ne va explica, ne va spune povești despre alchimiști și acolo jos, pe ușița respectivă, este un tunel, este o încăpere întunecată pe care au găsit-o ei, de pe timpuri, cum ar veni, unde făceau ei poțiunile, alchimiștii. Interesant. Wow. Major cities in Europe, like Kiev, Hermetism originated in an ancient Egypt, but from where it came to Egypt, nobody knows. Take it something as an ancient school system, but only being taught in the tight circles, because most of the Egyptians back then they were illiterate. They didn't know how to read or how to write. They were workers. And education. So they found documents in the Strauss monastery about this place. Thanks to those documents, we know it was behind the library, the lab or something like this. I wouldn't tell the public. Why would I tell the public? Then the state would come in, those inspectors would come in, and they would make it something like in here, you know. So there is a very big chance that we would just never know about them. We can go downstairs. The place was completely hidden from the sight of the people, mainly because of the political background of that era. I'm gonna explain it now, actually. So, and crush and mix those substances. The god created them like this. And you're coming in, destroying them, mixing them together. That's sacrilegious. That's against the natural order of things. That was their mindset. But everybody knew that alchemist, the Habsburg, he basically invited whole Europe in here. And it wasn't just an alchemist. It was artists, fortune tellers, astronomers, astrologists. With that, he brought a lot of coin into Prague. It's called Golden Age of Prague. But he brought a lot of attention and a lot of scammers. In the old system, Pope was the highest. He was like the headman. Second biggest one was Holy Roman Emperor. Since Habsburgs were always working with the Catholic Church, so Rudolf II, he was Holy Roman Emperor. And this is the problem. This is the reason why Vatican could not afford to send an army into this heretic Prague. Because they would be sending an army into their own emperor, which kind of doesn't make sense. So instead of that, they were sending confessors and inquisitors. Confessor to try to convert you by word. Inquisitor, basically a witch hunter. And those people were constantly roaming the streets. So this is the reason why we are underground. This is the reason why we are in the Jewish Quarter. Because Jewish people were always more open to these occultic practices. When I say occult or occult, it sounds like something evil, but occult in Latin, it means hidden. So those people, they are working in the secrecy. So this is why I'm gonna refer to them as an occultist sometimes. Near the Prague castle, you have this tower, Mihulka it's called. Under the Rudolf, that was an alchemy lab, but it was disguised as the observatory for those reasons. So everybody kinda knew, but nobody knew where exactly. If they were suspicious of those places, they were mainly scared of those places. Because superstition was still very, very high back in the Renaissance era. Deci asta este a doua, cea mai veche casă din Praga și a fost inundată până în anul 2000. Până în 2002, când au fost niște massive floods, atunci au descoperit-o și face parte din triunghiul magic cu Palatul din Praga și cu Fish Head, ce am văzut noi astăzi. Și suntem acum mai foarte tare. Who gave the birth to the art of the alchemy. And Greece, they wanted to take it for themselves, and they call it the Hermes Trismegistus, which was like the man who gave the birth to the art of the alchemy. But a lot of scholars are assuming that alchemy actually originated in the Middle East, because it's ancient. Do you know the book, I don't know exactly, Epos of Gilgamesh? Gilgamesh. Yes, I heard. Yes. It's one of the most oldest books in the world. It's from the Sumer. It's an alchemistical story. Aha. It's about a guy trying to find immortality. Yeah. This is an alchemy, you know, it's an allegory. So that would amplify that alchemy was truly here from the start. So if you want to find out what true alchemy is, you have to go into that era. But the deeper you go, then the information begins to get kind of clouded Yes. or shady, half
cut. Yeah. So since alchemy comes from the Hermetism and there are some scribings from them and teachings still left, I'm gonna be talking about that. This is very controversial. So those people, they believed that everything is a reflection of something. So they believe that everything is a reflection of the God. So they believe that you are a reflection of the God also. They believe this is this one point, the God, and those circles are coming from that one point. They call it the spheres. Depends on the teachings, it's like 7, 9, 12 or 13 of those spheres. The farther you are from that one point, the more decayed you are, but you are still like the demonic you are. But you are still the reflection of the one point of the God, you are still his creation. They believe that we are somewhere in the middle. So the biggest relic of the alchemy is something called the Philosopher's Stone. According to all Hermetics, the stone is supposed to be clear. So you should see right through it, like a crystal. It was supposed to harness those 4 elements within it. It was supposed to only benefit you as an individual. So immortality, it would cure you because you could be wounded. You just wouldn't get old. It would make you smarter. And it was this universal transmutation tool. So everything it touches turns into gold. A lot of philosophers and psychologists are speculating that search for the stone is symbolic. Because Rudolf II, he was ill. He was bipolar, amongst many other illnesses. And they think that this illness manifested itself into the search for the stone. The search for the stone is something like a search for healthy, illuminated, immortal mind. Philosopher, that's self-explanatory. Stone is the only immortal substance on this planet because it does not subdue to the time. But it could be wrong, because you have a lot of, I don't want to say theories, but you have a lot of reports throughout the history about people that are claiming they even knew, worked with also somebody who was supposedly in the possession of the stone. From the modern era, I think that the most famous one is Nicholas Flamel from the Harry Potter. Yes. That person was real. He was a French scribe. Supposedly, he bought the manuscript in the Hebrew, and he and his wife were able to crack the code. And you have a lot of reports throughout the history that people are claiming they saw him and his wife, like 200, 300, 400 years after they were supposed to be dead, to go to the theater or go to the pub. It's kind of true. But what is true, that there is a tombstone of the Nicholas Flamel. But who am I to say that amongst those... Și aici oamenii veneau și erau aduși de către regele Rudolf al II-lea să îi găsească elixirul vieții, pentru că lui a fost prezis faptul că va trăi până la 30 de ani și nu voia în niciun caz. Și a trăit până la 60 până la urmă, dar a adus tot felul de oameni care să îi facă poțiuni, alchimiști practic, care să îi prepare poțiunile. Și cel mai interesant mi se pare faptul că era... Te rog, uite-te, du-te. Cel mai interesant mi se pare faptul că au găsit această casă, v-am zis, în urma inundațiilor. A fost înghețată aici, cum ar veni aceste tuneluri, au fost înghețate până în anul 2002, nu au putut fi localizate și se consideră că este o foarte mare încărcătură energetică, magică, în triunghiul magic din Praga, de care chiar nu știam. Oricum, foarte tare acest tur și această experiență, știi, bine ai explicat și, într-adevăr, alchimia este și acum prezentă în viața noastră, mi-a plăcut cum a pus problema, prin farmacie, prin medicină, pentru că, până la urmă, asta reprezintă, să combine elementele și această clădire este atât de veche, merită real să o vizitați, pentru că ea este punctul istoric, are... Nu știu, aceste coridoare sunt extrem de vechi. Înainte era Praga mult mai jos, pentru că au tot fost inundații, au ridicat orașul. Dar această casă este absolut fascinantă și turul mi s-a părut extraordinar. Alchimia era pentru cei bogați, pentru că inclusiv Isaac Newton era considerat că ar fi fost alchimist. Și în plus, eu vă zic repede informații pe care le-am aflat și care mi s-au părut cele mai interesante. Trebuia doar făcută de către oamenii bogați și era ilegală la un moment dat în timp. Din păcate, au venit foarte mulți cu diverse poțiuni și ierburi din exteriorul Pragăi, din exteriorul Cehiei și le introduceau în diverse poțiuni. De exemplu, poțiunea dragostei, când vorbim despre poțiunea dragostei, conținea afrodisiace și de asta, practic, producea acea senzație de iubire și trebuia administrată constant. Te făcea să te îndrăgostești constant pentru că erai sub efectul afrodisiacelor și de fiecare dată luai așa o doză mare de afrodisiace și te întâlneai cu o anumită fată domnișoară și deodată o iubeai, pentru că te întâlnești odată, bam! Înțelegeți, nu? Foarte mișto tur. Bad living habits
and those people that are going to Elysee villages. A lot of people, actually, this is one of the reasons why every major city, Prague especially, grown so fast. Acesta este muzeul Speculum Alchemie. Vă rog, veniți aici, a fost extraordinar. A fost cea mai tare experiență din Praga. A fost extrem de intens, 30 și ceva de minute, 30 de minute în medie. A fost super tare pentru că sunt prezentate poveștile cele mai interesante despre alchimie, cât a fost ea de puternică și de relevantă pentru împăratul Rudolf al II-lea, cât de tare a fost totul gândit, toată practica lor cu alchimiștii, cum au venit și aduceau ingredientele și poțiunile și am văzut acolo clădirile alea, adică sunt niște lucruri pe care nu poți să pui un preț. Pur și simplu să te afli într-un loc cu atât de multă istorie și cu o vechime atât de mare, locuri în care s-a scris istorie, pur și simplu. Sunt extrem de entuziasmată și așa sunt eu când merg într-un tur din ăsta istoric, mistic, care vorbește despre legendele locului. Mă fascinează real tot ce ține de viața din trecut. Acest tur a fost în principiu despre perioada renascentistă din Europa renascentistă și da, toată lumea știe despre renascentismul din Franța, din Italia, dar câți au auzit despre alchimia din Praga, despre magia orașului Praga? Absolut fantastic! Cea mai tare chestie pe care am făcut-o în Praga, nu-mi vine să cred că am făcut-o în ultima zi, este ora 5:40, noi mâine dimineață plecăm în Viena și am făcut chestia asta, ultima activitate. Mă bucur super mult că am făcut asta. Ți-a plăcut? Foarte mult, da. Super! Am venit după ce am mers la tur, am venit la o bere, chiar lângă, să ne mai tragem sufletul și să vorbim despre experiență. Vă rog să vă uitați ce a vrut Andrei să comande. Uitați-vă, și mi-a comandat și mie. Nu doar lui, deci nu doar lui. Și am zis, Andrei, nu mi-e foame. Și el a zis, nu, Elena, stai așa că luăm un cârnaț. Ia uite-mă, Elena, hai, ia taier. Hai să vedem. Mamă, dar arată ciudat rău cârnațul ăsta. Nu arată ciudat, uite ce bine arată. Ce arată, mă, bine? E cald, uite. Păi cum era să fie cârnațul rece? Șuncă Praga. Păi și de ce nu este prăjit? Șuncă Praga. Deci tu vrei să-mi zici că ești mulțumit cu ce ți-ai luat? Se numește Șuncă Praga, uite, arată ca Șuncă Praga. Pentru Șuncă Praga e făcută în Praga, nu? Unde ești acum? Nu ești în Praga? Te aștept să-mi spui în comentarii dacă ți-a plăcut acest videoclip și dacă ai alte recomandări pentru călătorii din Praga.